Era, o să se mute din spate ca să fie ușor să așezați astfel încât să vii să cobori în funcție de înălțimea copilului. Iar părățica ar merge și de la naștere, dar nu o să mai fie cazul la voi. Deci să spatem insertul și practic o să utilizăm în modul ăsta. Da? Uh-huh. Iar după aceea, în momentul în care mai nevoie, am trebuit, ai așezat pe bază, l-ai pus în somn, să avem o fie că vorbesc ca să poți să ieși, fie că e mai mare și nu te poate să stea cu față. Da? Totul se întâmplă din butonul ăsta de aici. În momentul în care el este în sus, înseamnă copilul a trecut de 76 cm și putem să-l punem cu fața. Până atunci ar trebui să facem spate. Cool. În principiu, oricum, cât mai mult posibil cu spate, cu atât mai bine că e mult mai safe pentru copil. Și o setezi uitându-te pe babybreța.com, în care o să găsești o listă cu circa 500 de formule deja calibrate, iar tot ce este nou de obicei se recalibrează ca să fie în ton cu ultimele tendințe. Și aici ai de toate, na, Nestle, Topfer, Aptamil, sunt super, super multe. Odată ce l-ai setat pe el, îi setezi temperatura, are 3 zone de temperatură, temperatura camerei, temperatura apropiată corpului sau mai sus temperatura corpului. Unele formule necesită o temperatură mai înaltă și atunci doar din cauza aia o să utilizăm ultima temperatură. După care este singura chestie pe care o faci, ultima mai rămâne doar câți mililitri o să dorești tu să îi dai copilului. Da? Uh-huh. Adică 100 ml de apă, de exemplu, plus pudra probabil va rezulta în 200 ml. Ce, mami? Da? Îți place, da?